Salutare tuturor și bine am revenit pe Minecraft Survival Single Player cu episodul 2. Ei, bine, episodul ăsta o să facem mai mult timp, încă n-am avut timp să facem multe lucruri. Vreau să vă zic că n-am apucat să reglez problemele pentru că netul nu merge și vedeți lag, cât vezi cu ochii, lag mare, nu merge netul, de ce am lag mare, să nu vă superați spune, dar lagul ăsta e, lag. Deci că nu merge, durează până se sparge blocul, bun. Să vă zic de ce e așa de mare lag. În primul rând, n-am net. Asta e foarte mare problemă. Și de aceea tot continui cu seria asta. N-am făcut serie de multiplayer. În al doilea rând, am zis că am probleme cu netul și că n-am postat. Deci astea două o să vină postat una după alta. Ca în episodul următor. Adică în episodul 3 cred că o să remediez problemele. Bun, ce avem aici? Diorit, nu trebuie. Aici nimic, nu trebuie la fel. Nimic nu trebuie la fel. Poate în crafting table o să-mi trebuie o torță. Și facem niște torțe. Să punem, să facem bete și torțe. Opsi, așa. Bună. În episodul ăsta încercăm să ieșim afară, dacă putem. Când am stat laminat, face o grotă și nu știam cum mi-a mai rămas cold. Ce vreau să mai zic? Numele meu. Mi-am pus numele după cum era adresa pe YouTube. O să schimb eu cu vremea și poza. La fel, netul e problemă. Deci, astăzi să încercăm să rezolvăm pe la 2 și ceva și pe la vreo 5, așa, o să se remedieze problema și să mai în episod. Da, bun, ce vreau să mai zic? Episoadele care o să fie multiplayer, încă o să fie cu prietenii mei, o să fie doar seara. Deci, așa să vă zic eu bine. Serios? Trebuie să iau de la capăt toate astea? Băga-mi și piciorul. Nu, am greșit, nu e bună. Doamne, prelucrat. Ok, astăzi o să încercăm să facem mai cu hot top. O să încercăm să le facem pe toate. Wow, 3, mai trebuie să pun aici, bang. Văd că lagul s-a cam dus. Ceea ce e bine. Eliminăm un pic în partea asta, mai dăm 2 rânduri în față, venim sus. Și încă o dată sus și jos. Bun. Așa. O să fac o serie de experimente mai târziu, după ce se remediază problema. De la acea serie o făcută pe mapă de mea super flat, unde am făcut un castel, nu e chiar gata, dar e foarte mare, iar dacă vreți o să intrăm și o să facem și experimente în el, dacă vreți să facem serii cu terminarea lui, mă rog, frumos și frumos. Am observat că mi se duce durabilitatea. Și mai bine torțele le-am pune pe jos. Un pic pe fistful, nu-i așa? Nu-ți pe așa, am trecut pe terminat de Mă gândeam că pereții se fac din dioritul ăsta. Dar n-am destul, așa că o să fac din cobblestone. Bun. O să-mi ziceți dacă știți un sit super șmecher. Că poate mai fac o serie de
Minecraft m-a dat la greș și poate găsesc voi un seed care mă spanează, de exemplu, în consa de villager, sau de exemplu lângă biomul de la șmecher de deșert. Da. Bun. Acum, ce vreau să vă zic? Misiunile tot să fie grele. De exemplu, la cu End trebuie să am găleată și toate prostiile. Da. Și mai bine fac cu... Nu, stai că n-am destul lemn. Trebuie să mă duc să mai iau. Vedeți că și cu... Vreau să fac din Gabelstone, dacă tot am atât de mult. Gabelstone. Și mi se spune imediat pickaxe-ul. Ping! Ping! Am zis. Ale capul meu deja câte stacuri am. Am tot pe română. Deci, când o să merg în net, o să instalez modul Not Enough Items ca să-mi zică crafturile. Eu nu mă pricep la craft. Ok, tutorialele vor fi pentru cei care nu știu să facă unele lucruri. De exemplu, cum să facă un portal de Nether. Captură de ecran! What the fuck? Controale. Deci comută camera cinematică cu o captură de ecran F2. Șmecher. Ia mă, captură de ecran. Și trebuie să fie acolo. Îmi plac uneltele de aur. Deci, nu știu de ce ori făcut aurul să fie așa slab. Totuși e valoros. Că doar e aur. De ce greșesc atâta? Bun. Na, bine. Na, bine. Nu, mi-am făcut o grotă de 2 lei. Poate că podea o pot face cu diorite, măcar. Hai, podea o fac cu diorite atunci. Hai să încercăm. Ce sună? Hai să ne ducem să vedem. Și mă nervează lagul ăsta. Uite că m-a auzit ceva. Nu știu de unde. Asta e problema. Cred că de afară n-are cum. De asta se aude ceva. Cred că de la vecini. Mă rog. Am cum ajungem mai repede jos. Gata, s-a dus lagul. Yeah! S-a dus lagul în sfârșit. Nu cred că o să ne ajungă atâta diorit. Nu știu de unde să iau. Sigur nu o să-mi ajungă. Mai iau de acolo. Bun. Deci, asta o să fie prima serie, cum ziceam. Vreau să ajung, nu știu, într-o lună nu o să ajung cine știe ce. Na, într-o lună mă rog frumos 10 abonați. Dar momentan, seria începută, nu vreau decât vizualizări complete. Adică să vă uitați până la sfârșit, să nu dați, să vedeți ce se întâmplă la un prostie. Sau să cereți privirea dacă vă place, să am și vizualizări mai multe, lucruri foarte tare. Foarte tare. Ta-da! Podea de dioriți. Ta-ta, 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 ta-ta. Bun, hai să ne mutăm. Să ne mutăm, să ne mutăm, să ne mutăm, ta-ta. Stați, hai să... Oh, nu, e foame, e foame, nu. Nu, trebuie să mă duc hară după mâncare. Folosesc hack-ul, na.
Dar nu vreau nici să mor. Poate acum găsesc un creeper afară de mă explodează de mor. Că și mor. Uităm la ușa de gratii. Așa, trebuie să aștept până dimineață, dacă altfel n-am ce face cu mâncarea. Ei bine, poate eu cum. Mă rog. La mine mi-aș lăsa în inventar astea. Nu cred că am nevoie de... Hai să ne riscăm totuși, nu vreau să rămân fără mâncare. Acum vreau să mă duc să mai iau niște... să fac achievement-uri. Bă, nimeni, nimic? Serios? Cred că glumești. Nu, cred că e doar o glumă. Lag. Mamă, ce lag. Hai, că mi-a dat să face ziulică. Hai, nu cred. Până atunci noi ne mutăm, Na, spar. Nu să luăm cu toporul de lemn ăsta. Și o să spunem și cu toporul de lemn și ăsta. Nu, o să piși toate itemele din el, dar mă rog. Să-mi pregătesc 2 crafting table. Ua. Da, stai, mai bună, o să scriu un crafting table. Mamă, ce nasol. Ok. Mergem. Episodul a trecut 18 minute, asta o să aibă 16 minute. Așa, pentru că acum am filmat 11 minute. Da. Ne luăm și punem. Cred că episodul ăsta să dureze de fapt mai puțin timp. Pentru că, na. Nu e ce la mine. Cred că dură mai puțin timp. Încă poate mă spune cineva sau ceva gen. Dacă se întâmplă asta. Wow, dar ce negru, băi. Stai un pic. Se vede? Da, se vede. Bun, ei. Bun, o să încercăm să minăm cu camera, vedem. Da, eu zic că vedeți bine. Bun. Să spargem. Nu zic că iar au revenit lagul. Și îți face tot mai întuneric. Upsi. Hai să minăm până ne sparge ternacopul, după care închidem și terminăm și episodul ăsta. Terminăm mai repede decât credeam. Haideți să mergem afară. Ne aranjăm un pic inventarul. Lopată, națaș. Nevoie de 2 bețe. Am face un târnacopie. Așa. Bun. Cam atâta cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Ziua următoare vom merge afară pe zi. Și ne revedem data viitoare. La revedere!